Zmei, balauri, dragoni, greuceni, poate la un moment dat și ilene cosânzene, s-au tot strâns în castelul nostru, castelul Pisigaraj, care mai de care mai legendari, dar la porțile castelului bat diversi meșteșugari, vrând să ajute la construcția armurii respectivei făpturi sau, de ce nu, să o ajute să își înfrângă inamicii cu rapiditate, cu mai multe cadre pe secundă, că în fond și la urma urmei, asta își dorește orice gamer. De ună zi, la porțile castelului și vrând să ajute zmeul legendar, a poposit un meșteșugar ce nu mai are nevoie de nicio introducere. Și uite așa, mai cu o nicovală într-o direcție, mai cu un clește în altă direcție, mai polișat pe o parte și pe cealaltă, a reușit să intre în scenă zmeul legendar Power by Gigabyte. Și de la primul urlet de luptă a cam reușit să își sperie inamicii. Lucru bun, nu? Armura zmeului legendar Power by Gigabyte este a noastră. Noi am craftat-o așa cum ne-am priceput și chiar a ieșit ceva frumos. Alpha Gear Adept. O carcasă tip Middle Tower, bine compartimentată, ce vine din fabrică, echipată cu 4 ventilatoare de 120 de mm, ce dispun de iluminare RGB. La interior am montat placa de bază Gigabyte B550M DS3H, iar pe aceasta procesorul AMD Ryzen 5 5600, cu frecvență de bază de 3,5 GHz și un max boost ce poate ajunge până la 4,4 GHz, 6 nuclee și 12 fire de execuție. Ținând cont că este un procesor puternic pentru clasa sa, dar în același timp nu foarte pretențios atunci când vine vorba de răcire, am mers pe cea mai bună soluție de răcire pe aer, domne, aer. Producătorul ID Cooling. Modelul coolerului l-ați ales în build-urile voastre sau chiar l-ați recomandat, SE214XTD. Memoria RAM, 16 GB RAM DDR4 la 3200 MHz din gama Vengeance a producătorului Corsair. Pe parte de stocare, 1 tera frățioare, că nu se mai poate cu jocurile astea și mai ales cu cerințele lor. Modelul NM620 de la Lexar. În cazul în care nu ați auzit de Lexar sau nu știți cum se comportă unitățile de stocare produse sub acest brand, aruncați un ochi peste review-ul pe care l-am realizat modelului NM790. NM620 nu are aceeași viteză de scriere-citire ca NM790, dar este suficient pentru un sistem a cărui configurație poate fi numită de buget. Chiar da! Am ajuns la placa video. Știm că sunt încă foarte mulți cei ce preferă rezoluția Full HD. Știm lucrul ăsta, suntem conștienți. Și care este una dintre cele mai bune soluții cât să nu ne strice bugetul pentru acest sistem? Simplu. Gigabyte Radeon RX 6600 Eagle cu 8 GB DDR6 memorie video dedicată. Este un model mai mult decât ok pentru titluri tip eSports sau single player cu poveste, adică, bine, până ajungi să te împiedici de The Last of Us Part 1 și trebuie să reduci din detaliile in-game cam până pe la medium, așa, sursa, fără de care zmeul nostru legendar Power by Gigabyte nu ar mișca nici măcar un degetuț. Dar ce zic eu, un degetuț? Nu s-ar mișca deloc, neam, ioc, fâs. Acesta vine tot de la Gigabyte. Bravo, corect, treceți în etapa următoare. Modelul fiind P550B, ce dispune de certificare 80 plus bronz și este de 550W, corect, corect, treceți în etapa următoare. Bine, acum, oricât de mult ai încercat să forjezi toate componentele acestui sistem, nu ai să ajungi la 550W, chiar nu. Iar acum, gata, mădăline, lasă zmeul în libertate să îi rupă pe inamici.
Se pare că prea puternicul Smeu legendar se înțelege de minune și cu meșteșugarul Gigabyte. Și da, este un Smeu, chiar dacă e legendar, de buget. Un Smeu ce îți poate liniști pofta de joacă în Full HD cu detalii cât mai sus. Bine, asta încă o dată, dacă nu te cheamă The Last of Us Part 1, un joc super de altfel, dar cu optimizare ce lasă de dorit. Și ce poate fi folosit, Smeul legendar Power by Gigabyte, și ca o unealtă pentru meșteșugirea din partea voastră a diverselor clipuri pe care le-ați înregistrat. Meșteșugirea, adică editare, brandare, etc. Se poate, ce mai turavura. Iar pentru cei ce își doresc mai mult decât un sistem de buget, eu știu, poate cu noua generație de procesoare de la AMD, aruncați o privire peste clipul pe care l-am realizat săptămâna trecută. PC Garage Smeu legendar Power by Gigabyte este disponibil în site-ul nostru, accesând linkul din descrierea acestui clip.